Salut! Am astăzi pentru tine, așa cu emoție de toamnă, am pregătit cu drag și spor pentru a ta viață bună 5 reguli pentru prosperitate. Prosperitatea nu este doar la nivel financiar, este la nivel rațional, ceea ce ne îmbogățim noi cultural, informațional, prin cunoașterea și experiența noastră, la nivel sentimental, sufletesc, cu ceea ce suntem noi împliniți în viață și la nivel de acțiuni, cu ceea ce chiar avem rezultate din ceea ce facem, nu doar avem ideile care nu se transformă în rezultate. Așadar, aceste 5 secrete, reguli pentru prosperitate, le experimentez, le trăiesc de mulți ani de zile. Am avut norocul să merg în niște locuri unde am cunoscut oameni care mi-au oferit aceste lucruri care eu ți le spun astăzi ție și le-am practicat, le-am testat, le-am verificat și am văzut că, băi, au roade. Nu după o săptămână, nu după 2 săptămâni, nu după 3 săptămâni, dar au roade. Așadar, să-i dăm drumul. Dragii mei, 5 secrete pentru prosperitate, pentru viața voastră abundentă, care, hai să fim serioși, cu toți o merităm, doar uneori suntem mai leneși, alteori ne trezim mai greu din pat, alteori nu avem voie, nu avem chef să dăm telefonul unui client sau unui furnizor, nu avem chef să sunăm pe cineva care chiar avem nevoie de serviciile sale. Și ne tot menținem această stare de las că o să fac mâine, las că fac la anul, las că fac la 1 ianuarie, lasă că trebuie să mai învăț ceva, trebuie să mi se întâmple asta ca să fac cealaltă, trebuie să am o anumită stare care sau o anumită emoție sau un sentiment ca să mă apuc de ceva, trebuie să am haine acelea care trebuie să le am pe mine pentru a începe un anumit lucru sau trebuie să îmi însușesc anumite trăsături ca să fac un anumit lucru. Toate aceste chestii sunt iluzii, sunt pura noastră imaginație care vine din leinea noastră și din modul în care noi ne-am obișnuit să trăim viața. Pentru că nici ceilalți din jurul nostru nu fac, nu sunt mai presus și ne comportăm ca ei. Pentru că noi, după cum bine știți, imităm ca oile și uităm să ne impunem nouă niște reguli care să ne ajute în a avea o viață prosperă, înbelșugată, împlinită și să avem abundență chiar în tot, în ceea ce știm, cunoaștem, experimentăm, în ceea ce simțim și în ceea ce acționăm ca să ajungem la rezultate. Așadar, aceste 5 secrete pentru o viață prosperă sunt următoarele. 1. Creează-ți o echipă. O echipă care să-ți fie alături sau care să te susțină în toate nebunile pe care tu vrei să le faci. În orice idee ai, acea echipă are nevoie de cunoaștere sau de experiență mai multă decât tine ca să-ți dea viață ideii tale. Pentru că dacă vrei să o faci singur, într-o societate modernă e un pic greu, pentru că ai nevoie tot timpul de lucruri exterioare de oameni care știu alte lucruri, care îți împlinesc alte servicii din ideea ta, ca ideea ta să prindă viața. Așadar, creați o echipă este un fenomen atât de important ca ideea ta. Iar dacă ideea ta crezi în așa este importantă, caută-ți un avocat, un designer, un tip care să știe finanțe, un om care se ocupă de bursă, un om care se ocupă de consultanța ta familială sau socială, un om care să știe poate partea de nutriție a vieții tale, un om care să-ți dea cunoașterea, un guru, un maestru, un om care să-ți dea ideile de antreprenoriat, de leadership, de management, un om care să îți facă planuri de afaceri sau să-ți facă proiectele tale pe care tu vrei să le așezi, să le organizezi. Așadar, această echipă îți este mai mult decât necesară. 2. Du-te la cursuri. Orice fel de workshop, seminar, din experiență spun, am avut cea momente în viața mea acum ceva ani în spate când efectiv ajungeam la să mănânc pâine și în cazurile fericite nuci, pentru că nu mai aveam bani de mâncare, pentru că banii pe care eu îi câștigam îi dădeam pe îmbunătățirea, pe evoluția mea, pe diferite planuri. Și o parte din aceste cursuri au fost pentru partea de management, de leadership. Am învățat partea asta de marketing online, lucrez mult în afiliere și în
site-uri și în managementul lor și sunt implicat am fost și încă sunt implicat în partea antreprenoriat mai multe domenii. Aceste lucruri le-am învățat de la oameni care și-au dat o bună bucată în viață ca să învețe ei și după aia să învețe și pe alții. Acești oameni găsești i-am găsit în America, i-am găsit în Europa, în special în Anglia, i-am găsit o parte și în România și de la ei am învățat cum să organizezi viața pe plan financiar, pentru că acest plan financiar la noi în societate chiar îți creează o bază pe care tu o poți avea. Aceste cursuri pe care te invit cu mare drag să le faci o să-ți îmbunătățească ție mai multe planuri. 3. Ajută-i pe alții. Oferă-le timp, contribuie în viața lor, pentru că dacă îi ajuți pe alții, te ajuți pe tine. Dacă îi înveți pe alții, te înveți pe tine. Cu siguranță ai oameni în jur care îți dau ție cunoașterea lor, la fel vei face și tu. Și dacă îți oferi timpul, această lege a Universului, această lege divină care mulți au testat-o, mulți au verificat-o și la toți este reală din cei care au verificat-o. În clipa în care te pui să-i ajuți pe alții, cumva cineva o să te ajute pe tine. Iar acest proces o să se întâmple dacă îți oferi tu timpul, cunoașterea, experiența lor, acelora care au nevoie, care sunt la început de drum, poate ca și tine sau poate tu ai mai multă experiență și prin ceea ce știi, prin ceea ce cunoști, prin relațiile pe care tu le ai, oferă-le și lor, pentru că toți oamenii din jurul tău care sunt prieteni sau oameni dragi din viața ta au nevoie de niște indicații, niște sugestii, niște propuneri, niște idei din partea ta ca să le îmbunătățești lor viața așa cum și alții o fac cu tine. 4. Părăsește-ți nervii. Nervii, adică toată partea asta de stres mental, pentru că nervii, stresul, anxietatea mentală te țin pe loc. Când ai aceste stări, momente de nervozitate, nu poți crea, nu poți inova, nu poți avea idei, pentru că mintea ta este preocupată cu ceea ce nu are, cu ceea ce este ea nemulțumită, cu ceea ce nu se întâmplă, cu ceea ce a făcut altul sau cu ceea ce n-a plătit unul sau altul, da? Diferite probleme de viață. Și aceste probleme ne țin mintea ocupată cu iluzia că o să fie mai bine într-o zi sau că suntem nemulțumiți până la ziua de apoi de ce a făcut unul altul și trăim mult în trecut. Și acest program mental, din păcate, ne oprește să avem energie, disponibilitate sentimentală, rațională și disponibilitate fizică, motorie, să punem mâna, sentimentul și mintea la treabă pentru a crea ceva. Oamenii care nu se enervează, câte am cunoscut, din câte am văzut și testat și pe mine însumi, că nu mă enervez, câștig mai bine. Și sunt și mai împlinit aici, realizez mai multe lucruri și sunt mai fericit. Când mă enervez și când am stări de vine să iau tigaie, să-i zborna după ce a făcut, uite ce a făcut, că a greșit acel raport sau că nu mi-a trimis acel e-mail sau nu știu ce, și mă apuc o stare din asta, nu iese nimic bine, nici din mine, nici din acea relație, nici din acel om. Iar într-o astfel de stare, mintea mea fiind preocupată, mă închid în mine și nici decizii bune nu iau, nici nu creez o relație bună cu mine și cu acel om și nici nu pot să dau viață proiectului sau ideii mele. Așadar, părăsește-ți nervii are nevoie de practică. Această eliminare a acestor emoții negative în viața prosperă, în viața abundentă și mai ales în viața financiară nu au ce căuta. Nu se mai enervează decât aia care au ceafă lată, care conduc așa la mașină și care, știi, au apucături din astea animalice și aia de că te amenință ca să le iasă lor business-ul. Așadar, astfel de oameni, din păcate, încă mai sunt oamenii care din ce în ce mai mult sunt relaxați, sunt calmi în ceea ce fac, în ceea ce întreprind ei. Acei oameni câștigă mai bine și pe aceste 3 nivele, rațional, sentimental și fizic, sunt mai bine, sunt mai fericiți și trăiesc și o viață mai frumoasă și mai lungă.
5. Pedepsește-te pentru procrastinare. Știm foarte bine ce este procrastinarea. Este acel fenomen sau situație sau dorință amânată din viața noastră dintr-un anumit motiv iluzoriu. Tot mai mulți dintre noi auzim într-o parte și în alta că nu avem timp, că nu avem resurse, că nu avem job atât de bine plătit, că nu avem familia pe care ne-o dorim, că nu avem. Și aceste toate resurse interioare și exterioare, pentru că nu le avem, tot noi amânăm să facem ceva, procrastinăm o anumită situație sau o dorință din viața noastră și ne alegem după un anumit timp cu obrazul umflat și așa, ne este un pic rușine că n-am făcut ceea ce mi-am propus să fac. Dragii mei, fenomenul de procrastinare are nevoie să dispară, pentru că este o regulă, e ca aceeași de pe torta acestor 5 reguli, de asta am pus-o și ultima. Dacă o realizăm și nu mai amânăm, și o să vă arăt imediat cum, o să ajungem la o viață mai prosperă, mai abundentă, mai realizată, din mai multe puncte de vedere. E amuzant, mi-aduce aminte că noi când cumpărăm un produs de la magazin, îl cumpărăm, ne folosim de el ceva zile și după aia vedem că nu funcționează sau nu ne mai place, în maxim 30 de zile îl oferim înapoi, pentru că acel magazin și legea țării românești ne spune că putem să dăm produsul înapoi în maxim 30 de zile, pentru că ei ne garantează acest lucru. Și noi îl ducem și facem altceva cu bani. Dar în același timp, doar ca metaforă vă spun, noi nu dăm nimic din noi, nu oferim nimic din noi, când nu facem ceea ce ne spunem. Dacă eu spun că mâine dimineață mă trezesc la ora 5 și nu mă trezesc, eu, ca să-mi garantez, ca să-mi creez această disciplină, dacă nu mă trezesc la ora 5, scot 200 de lei din buzunar sau 100 de lei din buzunar și îi dau la săraci. Și o astfel de disciplină extrem de dură, punctuală, dar care te organizează repede pentru cum vrei tu să te autodisciplinezi, să nu mai procrastinezi în stânga și în dreapta. Spui că mâine te lași de țigări și nu o faci, mai fumezi încă o țigară peste o săptămână, și dacă îți spui ție asta ție însăți și nu o faci, dă-ți ție garanția că o să o faci. Dacă nu o faci, scoate 300 de lei din buzunar și dă-i deoparte. Dă-i cuiva care are nevoie de ei, la cineva sărman sărac. Pentru că dacă faci asta, cu orice îți garantezi tu ție că vei face și nu o faci, te pedepsești. Iar dacă o faci, să vezi că repede îți creezi organizarea. Organizarea este un element cheie, unul din secretele vieții prospere, să ai organizare în viață, să știi când să mănânci, să știi când să dormi, să știi când să ai vacanță, să știi când și cum să muncești, etc. Dar dacă te-ai obișnuit în procrastinare și în amânare, dragii mei, dragul meu, draga mea, dă-ți pedeapsă și pedepsește-o tot timpul când îți spui ceva că faci și nu faci. Va fi cea mai rapidă metodă testată și verificată de mine ca să te disciplinezi repede și ca să ai succes. Așadar, aveți 5 reguli date cu toată inima pentru voi, din experiențele mele testate și verificate, pe ceea ce am trăit, am făcut și am muncit în viață, și sper să vă fie vouă de folos ca să creăm abundență și în viața noastră, să dăm și cu rațiunea și cu inima și cu rezultatele noastre și să ne facem viața mai bună. Să vă fie de bine!